Tu știai că Dumnezeu nu a încetat niciodată să creadă în tine, chiar și atunci când lumea te-a judecat și tu însuți te-ai pierdut? În cele mai grele momente, când ai plâns fără ca nimeni să știe, când ai simțit că nu mai ai niciun rost, El a fost acolo. Dumnezeu nu te-a părăsit nicio clipă. A vegheat asupra ta chiar și atunci când te-ai îndepărtat de El. Când ai simțit că ești prea mic, prea slab sau prea păcătos, Dumnezeu te-a văzut ca pe fiul sau fiica Lui prețioasă. În inima Lui nu există condamnare, ci doar dragoste nemărginită și o dorință arzătoare să te ridice din nou. El știe toate rănile tale, îți știe lupta tăcută și încă îți șoptește în suflet: eu sunt aici, nu te teme. Chiar dacă ai căzut de 1000 de ori, mila Lui este mai mare decât toate greșelile tale. Tot ce așteaptă este o inimă sinceră care să spună: Tată, am nevoie de tine. Chiar dacă mama ta te-ar uita, eu nu te voi uita niciodată. Isaia 49:15. În ochii Lui nu ești niciodată pierdut. Ești iubit, căutat și așteptat cu brațele deschise.